O disciplină uitată în România, ciclismul trăiește din pasiunea celor puțini, acei ocnași ai șoselelor care se urcă în șaua bicicletei în căutarea gloriei de altă dată. Adevărații campioni sunt tot mai rari, dați uitării de o presă care a uitat să privească și în ograda altor sporturi, în afara fotbalului, care nu face nimic pentru a prezenta și pe cei oameni care, neștiuți de nimeni, luptă și suferă în diverse competiții, departe de camerele de luat vederi. Povestea noastră începe la Miercurea Ciuc, unde un tânăr a ales patinajul viteză, alternativă pentru orice locuitor al Ciucului care nu se apucă de hockey. Talentul, completat de orele dese de antrenament, i-a îmbogățit cariera cu 11 titluri naționale, dar și cu participări la 4 campionate mondiale. Totul avea să se curme brusc la nici 20 de ani. Un accident de mașină, în urma căruia și-a pierdut laba piciorului, a oprit cariera unuia dintre cei mai talentați sportivi. Dar Eduard Carol Novac nu a renunțat. Susținut de familie, a lăsat deoparte patinele și s-a urcat în șaua bicicletei. A început cu mountain bike, dar s-a acomodat cel mai bine în cursele pe șosea. A participat cot la cot alături de ceilalți rutieri, atât în cea mai importantă competiție de profil din țară, Turul României, cât și în întreceri de peste hotare. Gloria a regăsit-o în competițiile paralimpice. Titlurile europene și mondiale s-au succedat an de an, totul culminând cu medalia de argint de la Jocurile Paralimpice din 2008. A intrat în lumea bună a ciclismului, i-a cunoscut pe marii campioni din competițiile profesioniste și pentru că nu a fost mulțumit doar cu o carieră individuală, a înființat și singura echipă profesionistă din România, Tușnat Cycling Team. Și povestea noastră merge mai departe. La 35 de ani, Eduard Carol Novac este una dintre speranțele României la Jocurile Paralimpice de la Londra din 2012. Eu cred că ceea ce doresc eu să obțin 2 medalii de aur o să intre în istoria sportului românesc și o să poate cândva numele meu o să apară lângă cei mai mari sportivi români.